Prietenul meu aici de față are niște probleme nerezolvate de acum 30 de ani cu Carlos Șacalul. Ei bine, eu l-am răcolat pe Carlos. El crede că Șacalul este aici în România într-un salon de tango legat de un scaun. Cine naiba e? Carlos Șacalu? Șacalul intră în țară și Vali dispare. Și tipul care e cu el, cine e? Vezi că facturile astea trebuie să plătite azi. Un amărât de coregraf provincial pe o pensie Să mizerabilă. plătești și restaurantul și orchestra. Am o problemă. E deja jenant că nu pot să plătesc nunta fiicei mele. Mai ajung și la știrile de la ora 5. Te prezinți la Argentina, la salonul de tango cu suma întreagă. Unde îl găsim pe Vali, îl găsim și pe Șacal. Știi cum îl lichidez? Un tip ca Vali nu are nevoie de incitări. Șeful, dar eu pot să plec? Stai, bre, liniștit, care băieții grijă de masaj. Băi, Gerard, stai, mă! Hai, mă, băi! Vorba tangoului, 20 de ani nu înseamnă nimic. Sau sunt 30? Mie să-mi spui boss. Boss.